Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Hungry Shark Evolution. După cum vedeți, am ajuns la rechinul ăsta, rechinul alb, super șmecher, da. Da, îl customizăm puțin ca să facem mai repede levelul, că e mai șmecher așa dacă faci cu ce din astea, pac, pac. Dar știi ce era seara asta? Mi se pare inutil. Și de ce l-aș pune dacă e inutil? Nu știu. Stai, asta e mai bună decât chestia aia. Ok. O să-i punem un pui din ăsta, încă un pui din ăsta, nu puiul ăsta. Aș vrea ăsta, nu ăsta, ăsta. Așa, bro. Nu știu, ăsta? Nu, ăsta, da. Ok, să trecem la treabă. Da, ce bine că am început din nou să filmăm după câteva timp și după foarte multe... Adică, cred că ieri am avut ultimul episod, da. Scuzați-mă că m-am mișcat până acum, dar am închis ușa și... da. Ok, oh my god, așa, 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 facem repede, așa, așa. Facem repede aici la puncte, dacă vezi acolo points, contează dacă faceți multe puncte, că vă dă foarte repede rank. Și nu rank, dar uite, vedeți? Level 2 deja. Și da. E super tare puiul ăsta. Puiul ăsta. Deci, da. Uite că am sărit și peste asta, sărim și peste asta, sărim și peste asta. Și da, oh my god, te iei de mine. Unde? Așa. Am gold drive din nou. Da, fac un rank acum de sparg tot pereții aici, am dărâmat. Ce fac aici? Camponatul de... Oh my, trebuie să-l prind pe ăla. Trebuie să-l prind pe ăla, că îmi dă multe puncte! Fuck you! Unde e? Uite-l aici. Bă, m-a ajutat chestia asta. Iuhu! Facem super extra. Cred că am făcut deja un level, știu foarte bine, dar a durat foarte puțin și... da. Super tare, tătic. Dar mai facem încă un level nu știu. Dacă vreți și voi, lăsați în comentarii să fac 2 levele sau un level. Ca să terminăm mai repede asta sau efectiv să stăm foarte mult la un rechin. Stăm cam mult, adică stăm cam 10 episoade la un rechin. Știu că la celălalt am stat 6 episoade, dar e mai bine. Adică am făcut înainte vreo 5 și de... Uite că am făcut și level up. Level 3. Da, știu că asta a fost așa unul mai încet, dar așa e. Adică a fost un episod cam mic, mi se pare mie. Adică de-abia am intrat în joc. Mai bine rămân așa și... da. Și dacă vreți și... Ha? Fac episoade și cu Clash of Clans, dacă vreți. De n-am foarte multe gemuri ca să fac cum pot să faci aia cu poza. Oh my fucking god. Și de aia mi-e frică puțin că o să primez dislike-uri. Că voi vreți gemuri, chestii în alea. Oh my god. Bă, deci, bă, eu nu pot să prind ăsta cu jetpack-ul. Mamă, frate. Dar să știți că e cam greu. Ca să ajungeți la el, să faceți aia, uite că am primit și aici. Da, după cum vedeți, mai am 5%. Cred că... da... nu... așa, mai stau puțin până la
800 și gata. Adică 80.000. Și gata. Termin. Mamă. What the fuck? Trebuie să-l mănânc pe ăla. Bă, stai locului. Unde? Ah, frate. Vedeți și voi avionul ăla, nu-i așa? Sau mai eu sunt turbat? Fuck you, avion. Da, am murit. Asta e. Deci, cam atât a fost cu episodul ăsta. Nu uitați să lăsați un like, vedeți că am făcut 3. Și cam atâta a fost cu episodul ăsta de azi. Nu uitați să lăsați un like, să dați și subscribe. Da, știu că cer cam multe, dar mă rog, chiar cer cam multe, adică vă dați seama că pun 2 episoade pe zi. Adică nu sunt, știu că le pun aici seara, dar n-am timp în timpul zilei. Deci, salutare toată lumea. Eu am fost Costin. Ne vedem data viitoare. Pa, pa. Adică la celălalt.